De ce Lamine Yamal are picioarele pline de sânge la fiecare meci? Acest videoclip cu Yamal după un meci împotriva celor de la Las Palmas a devenit viral. În clip, piciorul lui sângera destul de grav. Și nu era prima dată. Fanii au început să investigheze și au aflat adevărul. Yamal a fost văzut sângerând în mai multe meciuri, uneori chiar pe teren, în timp ce încă juca. Chiar și Yamal a recunoscut într-un interviu că îi sângerează picioarele la aproape fiecare meci. Dar de ce se întâmplă asta mereu? Este bolnav? Sau are vreo afecțiune care îi face picioarele să sângereze? Iată cum stă treaba. Lamine Yamal nu este un jucător oarecare. Este unul dintre cei mai talentați tineri dribleuri din istoria fotbalului. Se mișcă cu mingea de parcă ar fi lipită de piciorul lui. Îi face pe fundași să pară ridicoli. Și exact din cauza asta îi sângerează picioarele. Când ești atât de bun la duelurile 1 contra 1, adversarii nu joacă mereu corect. Unii devin agresivi, împing, lovesc